No. Ce facem acum, oameni buni? Că suntem în județul Satu Mare, iar dincolo, dacă fac 2 pași, ajung în Bihor. Să merg la Bihor, să rămân în Satu Mare, grea întrebare. Eu cred că o iau pe drumul ăsta încolo, pentru că sunt prietenii de la alu.ro și vreau să văd plantația aia cu care ei se laudă. Plantație de aluni. Hai să mergem! Practic aici, în mijlocul pădurii, este o dumbravă de 80 de hectare, dintre care 51 sunt grădite, unde e plantația noastră cu lagul, cu toate cele asociate. Wow. În mijlocul plantației, Da. în mijlocul pădurii plantația, a fost livadă de meri. Deci aici au fost meri înainte. Este irigat? Toată irigată. Sunt peste 9 km de conducte, Wow! subterane toate. Respectiv, plantele sunt peste 30.000 de plante. 30.034 plante pe toată plantația. Era de alun, după aia avem și 33 de arde cireș. Totul bio. Deci noi numai bio avem. În mijlocul pădurii. În mijlocul pădurii. Și apa de unde vine? Avem 3 puțuri. La ce adâncime? La 66 și la 90 de metri. Oho! 90, de 66, 90 și 96. Și practic toată apa asta o scoatem din pământ pe baza unor pompe care sunt alimentate prin sistem fotovoltaic. Aici nu avem curent, irigație avem pregenerator, ca să irigi 50 Și fac de hectare. fața alea? Panourile sunt Da. doar pentru a scoate apa din puț și în sistemul de irigații, deci la sistemul de irigații folosim generatorul pentru a porni fapt sistemul de irigații. Apa iese din puț într-un lac. Exact. Și de acolo Exact. irigat. Pentru a mai prelua și din precipitații surplusul de apă. Media noastră de vârstă ca echipă, ca și coordonarea brandului ALU, e la 26 de ani. Ma. Eu zic o echipă tânără, energică. Ați făcut facultatea de agronomie, nu? Eu am terminat facultatea de business Da. de la Babeș. Dar știți cum îmi place să spun, agronomia am învățat acasă, Da. economia la școală. Ideea e că de mic ai mei se ocupă cu partea asta de agricultură și am văzut ce presupune și de mic am fost în mijlocul acțiunii în teren, pe pomișorii. Câți ani au ei ăștia? 4, anul 4. Deci asta este 4 ani. Dumbrava. Dumbrava cu alune din mijlocul pădurii. din Dumbrava sufletul cu pădurii. alun. Practic, plantația noastră e dispusă în 5 parcele mari și 2 parcele mai micuțe, deci în 7 parcele. Iar în total avem efectiv plantat 46 de hectare, pe o suprafață de aproape 51, deoarece avem și un lac și spațiile administrative prin care reușim să deservim întreaga noastră activitate pomicolă, să zic așa, prima veriga la... Există acest sistem de irigație. Exact. Wow! La fiecare, Mamă! la fiecare copăcel avem sistem de irigație 9 km. subteran. Tot sistemul de irigație este subteran, deoarece vrem să generăm o producție constantă și de o calitate superioară. Produsele pe care vi le-am prezentat la târg la București unde ne-am întâlnit provin din această plantație, sunt cu măestrie îngrijite și cu mare atenție protejate de toate interferiile și provocările factorului climatic. Dar peisajul este senzațional aici. Da. Mi-aș pune un cort. Când se coc alunele? Care e? August, septembrie? Exact, spre finalul verii, începutul toamnei, septembrie-octombrie, putem, în funcție de soi, de tardivitate, de mai mulți factori, începe procesul de recoltare în România și în regiunea noastră, dar la nivel mondial ele se recoltează și în alte perioade ale anului, deoarece e o cultură care, evident, este puternic influențată de factorul climatic, de climă, de toate interferiile astea ale mediului. Mi-aș pune un cort aici la cules, în perioada culesului. În perioada culesului ne-am putea muta într-adevăr. Și cum culegeți atâtea alune? Care-i? Oameni sau aveți, nu știu, niște mașinării care Întreg fac asta? procesul de recoltare este unul mecanizat. Avem o mașină autopropulsată de recoltat, prin care reușim pe cele aproape 50 de hectare să culegem toată producția și într-un timp optim și practic cu acest utilaj reușim să facem și o precurățare. În prejurul plantației noastre
are undeva cam la, avea, să Avea. fiu mai exact, undeva la 1000 de hectare. Acum sunt mult mai puține, că au defrișat foarte mult și s-au transformat și din pădure în pășune și în fine tot felul de modificări de genul ăsta. Dar Și acolo după gard ce e? după gard e o plantație de meri, Da. care practic arată oglindirea situației cum era aici înainte. Înainte de a face noi toată investiția asta prin fonduri europene, arăta exact ca și plantația de acolo. Și suprafața aceasta pe care noi am defrișat-o. Și merii tot ai voștri, nu? Nu sunt ai noștri, deci merii nu sunt ai noștri, sunt ai persoane pe care am întâlnit-o pe drum. Cu dubița cea albă, ei exploatează. Avem aici niște meri, vecini. Și ei vând merii, nu? Exact, Fac? vând Și sunt fructele. bio? Nu. Nu. Ei n-au bio și tocmai de asta avem o arie de protecție destul de mare între ultimul nostru rând și gard, ca să nu se contamineze producția. Da. Iar producția care la noi pe margini o vom recolta separat, în așa fel încât să o vindem ca și convențional, chiar dacă e bio, pentru a nu contamina practic toată producția asta la altă. Să nu se amestece. Dacă treceți prin Tășnad, trebuie neapărat să treceți și pe la magazinul de prezentare alu.ro. Haideți înăuntru să vedem despre ce e vorba. Ciocolată de alune bio. Ați văzut livada de alune? Ia uitați, astea toate le iau eu și le duc la București, la prietenii mei. Aici avem crema Alunet Sănătate, produs bio, făcut în România. Hai să mâncăm dimineața o cremă românească. Ce mai avem? Avem uleiul de alune, care este foarte bun pentru sănătate și are multe proprietăți pe care le puteți descoperi citind aici pe spate, pe etichetă, și este foarte gustos, mai ales că vine vara cu salată de roșii, cu salată verde. Mie îmi place foarte mult să pun peste cartofi, mai ales în perioada asta a postului, peste cartofii fierți, ulei de alune, bio. Aici avem alunele pe care le putem avea dimineața când mergem la serviciu. Le punem acolo să ronțăim ceva sănătos. Alune pisate și astea se pot pune în salată. Avem această cremă pe care o putem mânca dimineața, o cremă la fel bio. O puteți mânca cu toată familia, nu conține lucruri nesănătoase și este un produs făcut în România, în județul Sată Mare, la Tășnad. Sunt foarte pofticios și o să gust câteva alune. O, Doamne, cum miroase! Ia uite! Super bune și super sănătoase. Așa arată pachetele care pot ajunge la voi de la alu.ro. Iar aici avem uleiul de alune, care este foarte sănătos și foarte gustos. Poftă bună! Și comandați produse românești. Ar fi bine ca toți copiii să treacă pe aici, pe la fabrica de creme de alune. Foarte gustoasă și sănătoasă. Poți să mănânci cât vrei. Copii, voi vă jucați așa acasă? Cu părinții, provocații. Comandați de la alu.ro și vă jucați și cu mami și cu tate. Îi puneți să facă așa, mustăți. Dacă nu vor, înseamnă că nu mai sunt copii de mult. E foarte bun, foarte gustos, foarte sănătos și o cremă foarte jucăușă. Poftă bună!